Astăzi vreau să vă arăt un experiment care vă va pune intuiția la încercare și îl voi face chiar aici cu câteva ingrediente pe care le aveți și voi acasă. De exemplu, un pahar de plastic prin care putem vedea, niște fulgi de ovăz sau tărâțe, cum le mai spune, și o migdală. Și voi face în felul următor. Voi acoperi fundul paharului cu tărâțele. Ok? Îmi voi pune migdala, cam în centru, migdala în pahar, și o voi acoperi cu mai mulți fulgi de ovăz. Ok, e acoperită, suntem bine. Și întrebarea mea pentru dumneavoastră este, particula cea mai mare și cea mai grea din acest amestec este migdala și e cam la mijloc. Ce se va întâmpla cu ea când încep să vibrez paharul cu mișcări de genul ăsta? Se va duce la fund? Va rămâne unde e acum sau va urca la suprafață? Gândiți-vă, dacă vreți, puneți pauză filmulețului, faceți-vă o ipoteză despre rezultatul experimentului. Eu o să încep să văd care este rezultatul, așa că voi începe să agit paharul. Și iată că migdala a ieșit la suprafață. Și acesta este un fenomen care se cheamă convecție granulară, în termeni tehnici, dar este cunoscut drept fenomenul stafidelor din cereale. Probabil ați cumpărat cereale muesli care au stafide, fructe uscate, nuci și ați observat că întotdeauna nucile și fructele uscate sunt deasupra. Fizica a explicat acest lucru, iar explicația este că atunci când agităm un amestec de particule care au diferite dimensiuni, unele sunt mai mari, unele sunt mai mici, unele sunt mai ușoare, unele sunt mai grele, atunci când le amestecăm, se formează mici găuri, mici spații de aer, când săltăm totul, și particulele cele mici sunt capabile, fiind atât de mici, să se strecoare prin aceste găuri și să se ducă la fund. Și astfel, aparent paradoxal, particulele cele mai mari și mai grele, precum migdala mea, urcă la suprafață. Deci, sper că am reușit să vă surprind cu acest fenomen de fizică și, deși poate părea ceva copilăros, gen fizica cerealelor pe care le mâncăm dimineața, este un lucru real și are aplicații în viața de zi cu zi, de exemplu în producerea medicamentelor. Atunci când vrem să producem pastile sau tablete dintr-un amestec de particule, unele sunt de dimensiuni mici, unele sunt de dimensiuni mari, în acest amestec cu siguranță nu ne-am dorit ca toate particulele care conțin elementul important din medicament să fie doar la suprafață și atunci când începem să facem pastile mici, anumite pastile îl vor conține, altele nu. Deci este important să cunoaștem fenomenul convecției granulare sau efectul stafidelor din cereale. Sper că ați aflat ceva nou și începeți weekendul cu un zâmbet pe buze.